Cred că dacă este ceva timp de când mergi la Biserica Ava, dacă ești de ceva timp împreună cu noi, cred că nu încape nicio îndoială în mintea ta sau în inima ta că tot ceea ce facem noi aici este ca să lăudăm pe Dumnezeu, ca să înălțăm cât putem mai mult numele Lui și tot ce mișcă aici încercăm ca să fie pentru El. Evident, ce facem pentru El se revarsă asupra oamenilor, nu? Copiii mei totdeauna mi-au dat întrebarea asta. Păi, dar cum ajunge la Dumnezeu asta? Da? Cum ajung banii la Dumnezeu? Cum ajung lucrurile care spui că le dai la Dumnezeu? Cum ajung la El? Și explicația este aceasta. Investiția noastră în oameni, investiția noastră, dragostea noastră, darurile care le-a pus Dumnezeu, noi nu le ținem pentru noi. Talanții care ne-a dat Dumnezeu, noi nu îi păstrăm pentru noi. Noi îi dăm oamenilor. Noi le oferim lucrurile acestea pentru că Dumnezeu este Cel care ne le oferă. Mergem pe seria de mesaje mai departe. Iisus revelat și astăzi este un subiect așa de profund, vreau să zic. Este un subiect profund, este un subiect sensibil, dar este necesar pentru fiecare dintre noi și nu m-am gândit niciodată. De fapt, am început să observ că de fiecare dată când ajung să iau fiecare mesaj în parte, da? Parcă înainte ca să ajung să am mesajul respectiv, parcă Dumnezeu mă punea pe mine în încercare sau parcă Dumnezeu trecea prin mine, prin tot felul mesajul respectiv. Mi-aduc aminte când eram la al doilea mesaj, Iisus spunea vieții, de fapt primul mesaj din serie, mi-aduc aminte, era o problemă financiară destul de grea, dar în același timp trebuia să vorbesc despre că Iisus se îngrijește, pe bune se îngrijește de pâinea spiritual, dar se îngrijește și de cea fizică. El are grijă de finanțele noastre, are grijă de lucrurile care noi avem nevoie. Dar în același timp treceam foarte serios prin problema aceasta, dar știam sigur că El o face și astăzi vreau să vă zic că El chiar a purtat de grijă. Pentru că El poartă de grijă. Așa este Iisus. Când am ajuns la mesajul în săptămâna respectivă, când trebuia să am mesajul Iisus, lumina lumii, la un moment dat primesc un apel de la un prieten din America și îmi zice, vor veni niște oameni de la Casa Albă și trebuie să mergi cu ei pentru că vor fi câteva întâlniri pe la Parlament, prin primării, prin chestii. Și parcă Dumnezeu, nici asta nu știu ce am făcut acolo, pentru că n-am făcut mare lucru, dar asta e ideea, parcă Dumnezeu vrea să-mi arate că, uite, eu sunt acela care luminez și prin tine luminez și eu deschid căile ca să luminez. Tu doar, așa cum cântam în piesa de astăzi, da? Eu merg cu Iisus unde merge și El, nu? Și astăzi am ajuns la Iisus Vindecătorul și nu m-am gândit niciodată că o să mă îmbolnăvesc. Și chiar m-am îmbolnăvit cu 2 zile înainte de acest mesaj, m-am îmbolnăvit de un virus, temperatură, de fapt s-a început cu dureri de gât, tuse, mai apoi temperatură, ieri la fel, seara, pur și simplu m-am simțit așa de rău. Și în momente ca acestea nu vrei nimic, da? Și astăzi vreau să vă zic că practic sunt cu mesajul, dar nu sunt cu mesajul finalizat, sunt cu mesajul nepregătit, de aceea pe ecran nu o să aveți nimic altceva decât așa, astăzi va fi așa ca o pledoarie, știți, ca la teză de licență, așa voi trece câteva lucruri. Dar mai mult decât atâta, parcă mesajul ăsta este și mai sensibil pentru că ieri m-a sunat fratele meu și mi-a zis că tatăl nostru a nimerit în spital
și este foarte grav și am mers astăzi dimineața acasă. L-am găsit foarte rău, adică de fapt l-am găsit în spital foarte rău și cumva Dumnezeu așa a lucrat ca să contactăm un medic, pentru că este weekend și la noi acolo în raion în weekend medicii nu prea funcționează, nu știu cum stau lucrurile, este un medic de gardă, dar el era foarte rău. Zic, las că luni îl investigăm, dar noi simțeam că el nu este bine și astăzi l-am adus aici, de urgență l-am adus la Chișinău și acum soția mi-a scris că îl pun în terapie intensivă, este foarte grav, probabil mâine să aibă și operație. Trebuie să elimine ceva, nu știu exact. Și cumva sunt așa într-o stare, sunt într-o... astăzi voi predica despre Iisus Vindecătorul. Eu cred că Iisus vindecă, eu cred că Iisus face lucruri miraculoase, eu cred asta și astăzi voi vorbi despre aceasta și am auzit foarte multe istorii, am simțit foarte multe istorii, am simțit pe pielea mea cum Dumnezeu vindecă și vreau să vă zic că nu este vorba doar despre boli fizice astăzi. Nu voi vorbi doar despre vindecări trupești, pentru că sunt boli, dacă îmi dați voie să zic, și mai grave decât acestea. Sunt boli sufletești, sunt boli spirituale, care sunt foarte grave și în aceeași măsură toate aceste lucruri trebuie vindecate și Iisus ne cheamă, Dumnezeu, Iisus ne dorește ca fiecare dintre noi să fim vindecați. Să fim vindecați. De orice ai fi bolnav, vestea bună este că El vindecă. De orice boală vindecă. Deci Iisus nu oferă doar o vindecare, uite, eu pot doar trupește, restul te descurci tu. Nu, Iisus totalmente ne poate vindeca. Totalmente. Știți ce m-a uimit trecând prin Scriptură un pic, citind despre felul în care Iisus a vindecat oamenii, m-a surprins, m-a uimit lucrul acesta. Am văzut că Iisus niciodată nu a ales ce fel de oameni să vindece. Niciodată, nu a fost nicio barieră. Iisus a vindecat orice fel de oameni. Fie că au fost ei copii de farisei, fie că au fost niște săraci, uitați de lume, fie că au fost dintre ai lui, dintre prieteni, oricine, fie că erau străini, erau din altă țară, Iisus pe toată lumea spune că Iisus vindeca pe toți bolnavii. El nu făcea selecție, El nu alegea. Și mai mult decât atât vreau să-ți spun și vreau să ții minte lucrul acesta. Iisus nu vindeca în dependență de câtă credință sau necredință avea cineva. Foarte mult se axează pe momentul acesta, dacă crezi sau nu crezi. Iisus, cel puțin Iisus nu se axa pe aceasta. Iisus nici măcar nu întreba, dar crezi? Da, Iisus a rămas surprins de câteva ori de ce credință exista în oameni. A venit un sutaș care l-a rugat pentru un rob al său și Iisus zice, hai mergem să-l vindecăm. Zice, păi nu trebuie să mergi, spune tu un cuvânt și el va fi vindecat. Și Iisus s-a uitat la el surprins, uimit. Sutașul nu era un evreu, nu era un fariseu, nu era un din ăștia din categorii, din familii religioase sau creștine, sau nu era din acea categorie, dar el s-a uitat la el și a zis, n-am văzut nicăieri în Israel n-am văzut o așa credință ca la omul acesta și s-a făcut conform credinței acelui om. Fiți atenți, nu credinței, știu eu, rămase de la părinți, nu credințe în care el a crescut sau s-a dezvoltat. Nu, într-o credință supranaturală pe care el nici măcar nu-l cunoștea pe Iisus, probabil a auzit că Iisus merge și vindecă și face și chestii. Impresionant că l-a rugat pentru un rob al său, până la urmă era un rob. Era un rob. Nu era fiica, au fost și cu fiicele, da? Dar era și e impresionant sutașul acesta. Iisus se uită la el și ba mai mult ca atât, Iisus îi spune ucenicilor, s-a întors la ucenici și le spune că mulți fii ai împărăției vor rămânea în afară. Vor rămânea în afară. Pentru că alții
datorită credinței și căutării lor, vor ajunge în împărăția lui Dumnezeu. Astăzi vreau să-L prezint, astăzi vreau să-L fac cunoscut pe Iisus ca și vindecător, Iisus vindecătorul, și mă rog ca El să se reveleze azi în viața fiecăruia dintre voi. Știți, un lucru important pe care vreau să vă-l spun de asemenea este că faptul că Iisus vindecă supranatural, faptul că Iisus te-a vindecat de o problemă supranatural sau poate chiar te-a înviat din morți. Vreau să spun că lucrul acesta nu face cu nimic ca viața ta spirituală să fie mai bună sau mai puțin bună. Foarte mulți oameni care au avut parte de miracole în viața lor, au văzut cu ochii lor cum se vindecă de ceva ce nu s-a vindecat de zeci de ani, au văzut cum lepra le dispare, au văzut cum fără medicamente pur și simplu Dumnezeu închide sau elimină cancer sau alte lucruri, da, care omenește pentru noi sunt imposibile, Iisus le-a făcut, dar oamenii, lucrul acesta a ținut doar un pic. Lucrul acela doar un pic a ținut și omul s-a întors la căile lui, ceea ce înseamnă, ceea ce denotă că viața noastră nu trebuie să depindă de niște vindecări miraculoase sau să așteptăm sau să trăim cu impresia aceasta sau cu dorința aceasta. Păi, Iisuse, dacă faci un lucru miraculos, dacă faci, știți cum cerau oamenii minuni, mai fă o minune. Păi am făcut recent una. Mai fă una ca să vedem noi ce Dumnezeu ești tu. Nimic. Lucrul acesta pentru un moment rămâne ca o experiență, da, o experiență care ne poate marca pentru un moment, dar pe termen lung nu așa se construiește, nu așa se construiește o credință sau o relație cu Dumnezeu din lucruri doar supranaturale. Astăzi noi trăim într-o vreme în care foarte mult auzim expresiile acestea și vreau să-mi ziceți dacă sunteți de acord, foarte mult auzim expresia aceasta de healing, mental healing, self-care, de terapie, vindecare interioară. Sunt foarte multe servicii pe internet, da, de la, mă rog, din tot felul de locuri, da, oameni care propun sau care cheamă pe alții ca să se vindece, da? Mai nou, evident, nu este vorba de vindecare a unei boli, dar e vorba de o vindecare sufletească. Foarte mulți propun soluții pentru a-și vindeca sufletul, nu? Și știu că și pe la noi se strâng grupuri, sunt tot felul de lecții, sunt tot felul de proceduri. Chiar am și cunoscut pe cineva care are niște metode, merge la niște metode de vindecare a interiorului, a sinelui. Și mi-a povestit așa un pic niște chestii. Deci oamenii chiar caută și cu adevărat este o mare nevoie de vindecare astăzi. Problema este unde o căutăm. Întrebarea este unde o căutăm. Este o mare diferență pentru că adevărata vindecare, ea nu poate fi găsită în altă parte. Pur și simplu nu poate fi găsită în altă parte decât la Cel care a creat omul. Cel care este creația, care a creat omul, care cunoaște omul. Și Cel care nu a dat nimănui accesul la adevăratele sau la adevăratul interior, adevărata lume interioară a omului, decât Dumnezeu. Decât Dumnezeu poate face lucrul acesta. Restul sunt doar niște mimări, restul sunt doar niște ghidileri, să spun așa, niște
atingeri, niște efecte, știți, niște prafuri din astea care așa, știi, le dai și parcă ceva produc, niște efecte chimice, da? Și îți pare că ceva se întâmplă, dar de fapt nu se întâmplă ceva, dar mai mult ca atât se agravează situația respectivă. Dumnezeu este vindecătorul. Dumnezeu este cel care s-a propus ca și medic, care s-a propus ca și cel care să vindece omul. Omul când a căzut în păcat, omul când s-a îndepărtat de Dumnezeu prin propria lui decizie, evident, noi am citit despre aceasta în nenumărate rânduri, când omul a luat decizia să nu asculte de Dumnezeu. În momentul acela, omul parcă a rămas singur stăpân pe viața lui. De fapt, el avea deja un alt stăpân care îi controla viața, parcă nu i-o controla direct, parcă indirect, dar omul și până astăzi trăiește cu impresia aceasta că el este în control la viața lui, el este în control la situațiile din viața lui și nu este așa. Cu cât trec anii, cu cât trec vremurile, lucrurile se agravează. Vreau să vă zic că nu este o poveste faptul că orice lucru care nu se tratează la vreme, el mai târziu se agravează, el mai târziu devine o boală complicată, cronică și orice boală, cât de mică nu fi ea, până la urmă poate duce la deces. Orice lucru care nu se rezolvă la Dumnezeu, orice lucru care nu s-a rezolvat când trebuia să se rezolve, că vorbim aici de lucruri spirituale, că vorbim de lucruri fiziologice, orice lucru care nu se tratează la vremea potrivită, este doar o chestiune de timp până devine o mare problemă. Mai mult ca atât vreau să vă zic că tot ce se întâmplă astăzi în lume, mă abat un pic de la subiect, tot ce se întâmplă astăzi în lumea aceasta, războaiele despre care auzim, războiul din Orientul Mijlociu sau alte războaie, sunt o problemă care nu s-au rezolvat la timp. Nu s-a rezolvat mii de ani în urmă și toată lumea se rezolvă de la sine sau se rezolvă, sau la un moment dat unii credeau că s-a rezolvat. Nu, doar s-a agravat și astăzi ne uităm la niște rezultate de mii de ani, la lucruri care nu au fost rezolvate la vremea potrivită. Și Dumnezeu spune în Exod 15, după ce a scos poporul lui din Egipt, după ce au trecut prin Marea Roșie, după ce s-au întâmplat atâtea lucruri, Dumnezeu le spune la poporul lui, spune, eu sunt Domnul care te vindecă. Poporul a fost mulți ani într-o robie. Într-o robie în care inima a devenit bolnavă. Experiențe s-au adunat. Traume s-au strâns foarte multe în poporul lui Dumnezeu. Robia n-a fost un lucru ușor. Și când Dumnezeu i-a eliberat, spune că eu mă propun vouă ca să fiu vindecătorul vostru. Doamne, dar ce? Noi suntem bolnavi? Sau, știi, unii și-ar pune așa întrebare, dar eu sunt sănătos sau... Nu există om în lumea aceasta, dați-mi voie să vă zic, nu există om în lumea aceasta care să fie complet sănătos. Nu există om în lumea aceasta care să nu fi simțit durere vreodată. Nu-i așa? Nu există om care să nu fi căzut, să se fi lovit. Nu există om care să nu fi păcătuit vreodată. Orice om are ceva în inima lui. Are ceva strâns în inima lui. Nu există om să nu fie adunat o supărare, să nu fie adunat o amărăciune. Și spune în Isaia 53, spune că El, suferințele noastre le-a purtat și durerile noastre le-a luat asupra Lui. A cui? Păi, toți au dureri, toți au suferințe.
spune a tuturor. Deci toți au trecut printr-o durere și toți au trecut printr-o suferință. Toată lumea. Suferința și durerea sunt puse la pachet cu a fi bolnav. Și noi am crezut că este pedepsit, lovit de Dumnezeu și smerit, dar El era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fără de legile noastre, pedeapsa care ne dă pace a căzut peste El și prin rănile Lui suntem tămăduiți. Așa se întâmplă că toate bolile, bine, nu sunt pe domeniul acesta specialist, dar când apare un virus, da, cum a fost COVID-19, de fapt, antidotul pentru toți virusii sunt tocmai tot virusii ăștia, da, tot componența lor, să iau lucruri din ei în doze mici și să fac antidoți, da? Și Dumnezeu exact asta spune, antidotul pentru ca omul să fie vindecat, ca omul să fie restabilit, ca omul să fie iertat, ca omul să fie vindecat trupește, sufletește și spiritual, a fost Isus. A fost Isus, care trebuia El să sufere, trebuia El să treacă prin durere, trebuia El să fie rănit, trebuia El să moară în ultima instanță, ca noi, ca toate suferințele, durerile, rănile, păcatele, spune aici, fără de legile, toate aceste lucruri să poată fi ridicate de către El. Isus este vindicătorul tuturor. El este vindicătorul tuturor. Știți, Isus nu se uita la oameni cum se obișnuiește și astăzi, se obișnuia și pe vremuri. Este un om care merită să fie vindecat. Este vreunul care se trage dintr-o familie nobilă. Este vreunul care poate e rudă cu părinții mei sau verișori cu frații mei. Iisus niciodată nu s-a uitat la lucrurile acestea. Cum și noi nu trebuie să ne uităm la lucrurile acestea. Pentru că Iisus este vindecătorul tuturor, fără excepție. Fără excepție. Știți, astăzi este, nu sunt, n-am planificat să zic glume, am pregătit câteva glume, dar astăzi zice că ai nevoie de cumătri ca să nu stai în rând. Unde? La spital, la poliție, la judecătorie. De-aia oamenii și iau cumătri, pentru că este o chestie inventată. Numai la noi o găsești. Cumătri. Mai mulți. De ce? Să nu stau în rând, da? Dar asta nu este normalul. Nu este normal. Dumnezeu nu privește așa cum gândim noi, cum privim noi. Dumnezeu, Iisus este vindecătorul tuturor și El nu selectează oamenii. El a vindecat oameni religioși, păcătoși, curați, respinși, respectați dacă vreți și ignorați de către societatea aceasta. Pe toți Iisus i-a vindecat și la sfârșit chiar voi trece așa o listă. Câți au fost vindecați? Câți au fost vindecați de către Iisus? Sunt 3 lucruri foarte importante. Cred că toți, cel puțin odată, s-au gândit la lucrul acesta. Păi, care sunt sau cum vindecă Dumnezeu? Și am selectat astăzi, trecând așa prin Scriptură, nu am dus până la final, poate mai târziu. Eu am impresia că seria aceasta de mesaje mai târziu, peste câțiva ani, o vom mai trece odată, o vom privi un pic cu alți ochi, poate cu altă maturitate, pentru că o văd așa de faină și interesantă să-L vezi pe Iisus revelat în diferite sezoane ale vieții tale. Este un sezon în care îl descoperi sau îl vezi pe Iisus ca și vindecător.
Este un sezon în care îl vezi pe Iisus ca și cel care luminează, care strălucește cu multă putere. Da? Să zicem că ăsta e un sezon bun. Îl vezi, poți fi într-un sezon în care îl vezi pe Iisus cum înmulțește pâinile și cum se îngrijește de hrană. Înțelegi ce vreau să zic? Deci, 3 feluri în care Iisus vindecă. 3 feluri. Primul este vindecarea instantă. Vindecarea instantă. Cred că este destul de clar, dar în marea parte toți cei care au fost aduși la Iisus, orbi, leproși, slăbănogi sau cei care au fost întâlniți de Iisus pe cale, îndrăciți, muți, surzi, de toate felurile, oameni, toți, în marea parte, toți cei care au fost aduși la Iisus au fost vindecați instant. Și astăzi noi, oricum, trăim cu impresia aceasta, cu perspectiva aceasta că dacă și ne rugăm pentru un bolnav, trebuie să fie o vindecare instantă. Deci este așa o vindecare instantă, se întâmplă astfel de vindecări, nici nu încape vreo îndoială. Dar este și vindecare care mai des o întâlnim astăzi, și anume vindecarea în proces. Când vindecarea devine un proces. Vreau să fie clar, noi aici, cred că nu este o noutate, noi aici nu suntem împotriva medicamentației, nu suntem împotriva unui proces de însănătoșire, de vindecare printr-un medic care supraveghează. Lucrul acesta este scriptural, lucrul acesta este biblic, lucrul acesta este foarte important. De ce sunt unii oameni care ei cumva rămân doar la faza aceasta de vindecare instantă. Și de ce este periculoasă dacă rămâi doar la faza aceasta? Pentru că unii pot refuza intervenția medicului, pot refuza medicamentele care să-i facă bine, pot refuza lucruri pentru că are o chestie în cap că vindecarea e instantă, așa făcea Iisus. Păi Iisus sau nu Iisus? Nu? Așa trebuie. Și scapă din vedere un alt fel de vindecare care este în proces. De exemplu, leproșii, cei 10 leproși, da? Care, bine, au fost vindecați destul de rapid, dar a fost un proces. Au venit cei leproșii la Iisus, l-au strigat, au zis, vindecă-ne. Iisus zice, păi de ce nu? Unde-i cei la care trebuia să vă arătați sau lucruri? În fine, Iisus le zice, ok, mergeți acum la ei și vă arătați. Și mai nedorit moment atunci când cineva este bolnav, dar el există, și anume când Iisus spune dă har în loc de vindecare. Nu putem nu putem fi atât de naivi și să zicem că toată lumea a fost vindecată. Uitați-vă, chiar și în timpul lui Iisus. Spune Iisus mergea și vindeca toți bolnavii. Vindeca toți îndrăciții. Da, Iisus făcea, dar încă mai erau. Când a plecat Iisus, a lăsat în urmă încă mulți oameni care au rămas bolnavi. Și cu apariția bisericii, după Iisus, ucenicii la fel au făcut și până astăzi încercăm să vindecăm, până astăzi ne rugăm pentru oameni ca să fie vindecați și încă sunt oameni nevindecați. Înțelegeți ce zic? Dar faptul că un om nu este vindecat, dacă se întâmplă, să dea Dumnezeu să nu se întâmple asta, nimănui, evident, mai ales în mijlocul nostru, dar nimănui nu-i dorește aceasta, când un om se îmbolnăvește grav, da? Se îmbolnăvește grav, poate acum este tatăl meu, da? Așa e
moment când este nevoie de rugăciune. La final chiar vreau să vă invit să ne rugăm pentru el, dacă sunteți binevoitori. Dar sunt mulți oameni care se roagă, vin la ei prezbiteri, vin slujitori, vin, se pun mâinile, se dorește, se roagă fierbinte și totuși oamenii nu sunt vindecați. Dar nu înseamnă că nu sunt, că dacă un om nu este vindecat fizic, nu înseamnă că nu este vindecat într-o altă formă. Mulți oameni își predau viața, ceea ce înseamnă că devin copii de Dumnezeu. Deci primesc o vindecare, dacă vreți, duhovnicească, da? Devin parte a împărăției, având un trup bolnav. Deci chiar Pavel, apostolul Pavel, de acolo am și luat expresia aceasta, mi s-a părut potrivită. Apostolul Pavel, când spune că s-a rugat ca Dumnezeu să ia țepușul care îi stătea în coaste, îi stătea și spune că s-a rugat ca Dumnezeu să ia. Nimeni nu știe ce înseamnă țepuș. Era o problemă de sănătate, era o problemă care foarte îi crea o problemă. În fine, sunt și alte teorii, dar el spune că răspunsul lui Dumnezeu a fost acesta: harul meu îți este îndeajuns. Acesta a fost răspunsul lui Dumnezeu și cred că răspunsul lui Dumnezeu pentru mulți oameni este acesta: bine, îți dau harul meu ca să poți depăși orice situație. Harul lui Dumnezeu de multe ori ne este îndeajuns, chiar dacă problema noastră nu se vindecă. Și toate acestea trei luate împreună, nici una nu se exclude pe alta. Nimeni nu înseamnă că este mai bun sau mai rău decât celălalt. Dacă este în mijlocul nostru cineva care a fost vindecat într-un mod supranatural, nu este mai bun decât cel care a fost vindecat în proces. Și mai mult ca atât vă zic, nimeni din ăștia primii doi nu sunt mai buni decât cel care n-a fost vindecat fizic. Dar Dumnezeu i-a dat harul lui. Toată lumea este scumpă și prețioasă înaintea lui Dumnezeu. Și de aceea identifică unul din aceste trei lucruri care de care poate ai parte în viața ta. Bine, te încurajez că dacă ești bolnav, să vii să ne rugăm pentru tine. Dacă ai ști că este măcar 1% posibilitate să ne rugăm și să fii vindecat, noi vrem să facem lucrul acesta. Vrem să le experimentăm pe Dumnezeu ca Iisus vindecătorul în viața fiecăruia dintre voi. Și aici voi încheia cu gândul acesta că Iisus vindecă și astăzi. Mesajul acesta nu a fost despre ce a fost în trecut. Mesajul acesta nu e despre ca să citim sau să auzim aceste istorii care s-au întâmplat în trecut și astăzi să ne complacem, da? În starea aceasta că, astăzi totuși nu mai vezi lucruri ca acestea. Astăzi nu-i ca pe vremuri. Vreau să zdrobim ideea aceasta, vreau să mustrăm anume gândul acesta că astăzi Dumnezeu nu este la fel, că Iisus nu este același cum a fost cândva. Și tocmai asta spune în Evrei 13:8, spune că Iisus este același. Este același azi, ieri și în veci. Iisus este același ieri, azi și în veci. Și foarte multe teologii, eu nu știu să le numesc erezii, mi se par, nu știu, chiar fiecare să răspundă, dar foarte multe anume tocmai pe aceasta își bazează fondul teologic, este acesta, că Dumnezeu astăzi nu mai lucrează cum a lucrat cândva. Că astăzi s-au oprit minunile, nu mai sunt minuni cum au fost cândva. Că astăzi nu mai sunt daruri cum erau cândva. Că astăzi ceva e mai rău decât a fost cândva.
am în vedere în puterea lui Dumnezeu. Și nu este adevărat, pentru că Scriptura ne spune că lucrul acesta nu este adevărat. Cum să nu vă aduc aminte despre ce a spus Iisus când zice că voi, după ce eu voi pleca și după ce veți primi Duhul Sfânt, veți putea face lucruri mai mari decât acestea. Deci Iisus ne spune că nu, puterea nu va slăbi. Puterea lui Dumnezeu de a lucra pe pământul acesta nu va slăbi, ba din contra va crește. Și ține de fiecare în parte dacă crede aceasta sau nu. Noi am ales să credem aceasta pentru că chiar este așa. Iisus și astăzi restabilește, restaurează, vindecă. Și astăzi o facem. Și El vindecă nu doar fizic. Nu doar fizic. Și cred că oamenii au nevoie de vindecare poate mai puțin fizic astăzi. Da, sunt mulți bolnavi și ne rugăm ca să fie vindecați, dar cei mai mulți oameni au nevoie să fie vindecați spiritual. Am citit o statistică și am înțeles că zilnic mor 3 milioane de oameni de boli cardiovasculare. Este cea mai vestită sau este modul cel mai mare, motivul pentru care cei mai mulți oameni mor. 3 milioane, ce înseamnă aceasta? Ce înseamnă aceasta? Stresul, îngrijorările, îndurerările, suferințele, toate lucrurile acestea creează moartea, cauzează moartea a 3 milioane de oameni zilnic. Deci, oamenii nu trebuiau vindecați fizic, înțelegeți? Oamenii trebuiau vindecați spiritual. Și astăzi vă îndemn ca să vă vindecați. Să vă vindecați în râul lui Hristos. Să intrați în râul acesta și să fiți vindecați. Să fiți vindecați și nu te gândi că am o hepatită și poate care lucruri pentru care trebuiești vindecat mai pe bune decât hepatita, care îți vor crea și care vor duce și la vindecarea hepatitei. Dar iarăși zic, noi urmărim ca oamenii să fie vindecați din interior în afară, nu din afară în interior. Să fii vindecat din interiorul tău, din inima ta, să pătrundă Duhul lui Dumnezeu, sabia lui Dumnezeu, să pătrundă leacul lui Dumnezeu. Acolo unde este rana deschisă, acolo unde este durerea, suferința, lucruri care le ascunzi de obicei, lucruri care le ții și zâmbești deasupra, lucruri care știi că sunt în tine, dar trăiești ca și cum n-ar fi sau n-ar exista. Așa fel de vindecare vreau să vă propun. Pentru că în Iisus lucrul acesta este posibil. În Iisus lucrul acesta este cu putință. Pentru că El a luat asupra Lui. El a luat asupra Lui suferința ta. El a luat asupra Lui durerea ta. El a luat asupra Lui păcatele tale. El a luat asupra Lui fără de legile tale. Și prin rănile care El care i s-au produs Lui, prin rănile Lui suntem tămăduiți.
Haideți să ne ridicăm și vă invit ca să vă lăsați vindecat de Iisus.